Bună ziua! Am luat act de decizia ALDE de a abandona guvernarea și am discutat calea de urmat alături de colegii mei din Partidul Social Democrat. Împreună am luat decizia de a ne asuma în continuare actul guvernării, pentru că România are nevoie de stabilitate. Guvernarea responsabilă înseamnă acțiune și asumarea unor decizii pentru binele majorității, nici de cum fuga de răspundere și practicarea unui joc politic în speranța primirii de voturi. Am mai spus acest lucru. Guvernarea nu este perfectă, dar cu siguranță este eficientă. Am luat măsuri economice foarte bune, apreciate atât de cetățeni cât și de mediul de afaceri. Acest lucru se vede în creșterea economică sustenabilă și în creșterea nivelului de trai al populației. Nu putem lăsa ca avansul economic important înregistrat de România să fie pus în pericol de jocuri politice. Vreau să le mulțumesc colegilor de la ALDE care au făcut parte din guvern și în același timp vreau să-i mulțumesc Ramonei Mănescu pentru că a înțeles că responsabilitatea guvernării este mai presus decât orice interes politic. După cum știți, imediat după tragedia de la Caracal, am cerut o analiză amplă a legislației pentru a veni rapid cu modificări necesare, astfel încât să reclădim încrederea cetățenilor în instituții. Am identificat un pachet amplu de măsuri pe care le punem treptat în practică, atât pentru a îmbunătăți modul de acțiune în situații de urgență, cât și pentru descurajarea criminalității. Aprobăm astăzi un act normativ prin care asigurăm un răspuns cât mai prompt la urgențele cetățenilor prin îmbunătățirea modului de preluare și gestionare a informațiilor de localizare asociate apelurilor prin 112. Astfel, creăm cadrul legal pentru o implementare rapidă a sistemului de tip AML, care va permite localizarea mult mai precisă a celor care apelează Serviciul Național Unic pentru apeluri de urgență. Tot pentru o mai bună localizare a persoanei care solicită ajutor, este necesară identificarea apelantului prin asocierea numărului de telefon cu datele celui care folosește numărul pe care apelează. Totodată, este nevoie și de o înăsprire a sancțiunilor aplicate pentru cei care apelează în mod abuziv serviciul 112. Astfel de atitudini care generează costuri inutile și mai grav pun în pericol viețile celor care au cu adevărat nevoie de ajutor, trebuie puternic descurajate. Vom majora cuantumul amenzilor ce vor fi aplicate persoanelor care alertează în mod fals echipajele de intervenție în situații de urgență. Maximum amenzii va fi crescut de 5 ori, de la 1.000 de lei la 5.000 de lei. Tot în ședința de astăzi vom discuta în primă lectură mai multe măsuri pentru descurajarea criminalității și pentru protecția vieții și siguranței cetățenilor. Pentru faptele grave și deosebit de grave, omorul, violul, răpirile, infracțiuni contra libertății și integrității sexuale ale minorilor, trebuie aplicate pedepse mai mari. Pentru omor calificat vom crește pedeapsa minimă la 20 de ani, iar pentru viol pedepsele vor fi mai aspre și vor fi cuprinse între 5 și 12 ani. Pentru forma agravantă a acestei infracțiuni, de exemplu, dacă victima este un minor, pedeapsa va fi între 7 și 15 ani. De asemenea, stabilim o incriminare mai aspră pentru infracțiunea de lipsire de libertate. Va fi incriminată distinct ca variantă agravantă fapta săvârșită prin răpire, ce va fi pedepsită cu închisoare de la 2 la 8 ani. În cazul în care lipsirea de libertate are drept consecință moartea victimei, pedeapsa aplicată va fi
până la 18 ani de închisoare. Având în vedere majorarea limitelor de pedeapsă, prin aplicarea regulilor concursului de infracțiuni, se poate ajunge la aplicarea detențiunii pe viață, nu doar pentru omorul calificat. Așa cum am spus, sunt măsuri necesare pe care ne dorim să le transpunem cât mai rapid în legislație pentru a oferi un plus de siguranță și pentru a descuraja faptele grave împotriva cetățenilor. Am alocat anul acesta un buget istoric destinat investițiilor în sănătate pentru achiziția de aparatură medicală, astfel încât pacienții să beneficieze de servicii medicale în cele mai bune condiții. Săptămâna trecută, Ministrul Sănătății a verificat modul în care au fost cheltuiți banii la maternitatea de la Brăila, care a fost dotată cu mese noi de operații după ce a fost reabilitată. De asemenea, zilele trecute a fost redeschisă secția de ortopedie pediatrică din cadrul Spitalului Clinic de Urgență Copii Grigore Alexandrescu, care a fost complet echipată cu aparatură și mobilier de ultimă generație. Doamna ministru Pintea m-a informat că achiziția 1170 de incubatoare pentru dotarea tuturor unităților sanitare care au în structură secții de îngrijire nou-născuți va fi finalizată până la data de 15 septembrie. Ulterior, vom demara livrările către spitale. Dar ultimele evenimente au arătat că este nevoie și de măsuri coercitive pentru responsabilizarea personalului medical din spitale, dar și din cabinetele medicale. Astfel, la propunerea Ministerului Sănătății, vom adopta astăzi o hotărâre prin care se dublează cuantumul amenzilor aplicate de inspectorii sanitari în unitățile sanitare pentru nerespectarea standardelor și criteriilor care au caracter obligatoriu în domeniul sănătății. De asemenea, sunt introduse sancțiuni noi pentru acordarea asistenței medicale de către personalul neautorizat sau care nu deține cunoștințe și abilități atestate. Guvernul României acordă și în acest an stimulente financiare pentru elevii care au obținut media generală 10 la examenele naționale. Susținem tinerii capabili de performanțe școlare și vom acorda stimulente financiare de 1000 de lei fiecărui absolvent al clasei a 8-a care a obținut media 10 la evaluarea națională, respectiv 3000 de lei fiecărui absolvent de liceu care a obținut media 10 la examenul național de bacalaureat. În acest an vor beneficia de aceste recompense 459 de absolvenți ai clasei a 8-a, respectiv 235 de absolvenți de clasa a 12-a. Mă bucur că numărul absolvenților din acest an, care au obținut media 10, este mai mare decât cel de anul trecut. Îi felicit și le doresc mult succes în continuare. Tot astăzi adoptăm mai multe acte normative în vederea organizării și desfășurării în mai bune condiții a scrutinului din această toamnă pentru alegerea președintelui României. Prin 3 hotărâri de guvern stabilim programul calendaristic, alocăm fondurile și stabilim măsurile necesare pentru pregătirea procesului electoral și organizarea alegerilor. Guvernul își îndeplinește responsabilitățile astfel încât să fie respectate termenele prevăzute de legislația electorală, scrutinul să asigure accesul la vot tuturor cetățenilor, iar rezultatele să reflecte cu acuratețe opțiunile alegătorilor. La sfârșitul ședinței de guvern, purtătorul de cuvânt va detalia actele normative pe care le vom adopta în cadrul ședinței de guvern de astăzi.